Bună ziua! Bine ați venit în Oradea! Este a doua oară când ne întoarcem în acest oraș și avem doar câteva ore, la fel cum am avut și prima dată, să descoperim care sunt cele mai frumoase locuri pe care noi le-am mai văzut, le-am îndrăgit și dorim să vi le arătăm și vouă. Este pentru prima oară când facem genul acesta de vlog documentar din Oradea și sper că vă va plăcea și veți afla câteva lucruri interesante care poate vă vor determina să vă faceți propriul dumneavoastră city break în acest oraș. Să începem! And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. And so activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Bună ziua! Am ajuns de câteva ore, am luat și micul dejun, m-am și pregătit, am devenit și eu om și după a treia cafea vreau să vă zic că am ajuns în Timișoara și deja suntem pe drum pentru că urmează să mergem către Oradea. Am început plimbarea direct de pe promenada de lângă Crișul Repede. Nu, Crișul Rece. N-am fost bună la geografie, dar să știți, chiar mi-am dat silința. Repede? Repede. A, deci am zis bine prima oară. Da. S-a prins ceva de mine. Am început vlogul cu o bulbuță. Dar știu că am trecut pe lângă Crișul Alb și Negru, pe drumul nostru de la Timișoara până aici, pentru că noi astăzi am avut avion de dimineață, la 4 ne-am trezit, am avut dimineață avionul care ne-a adus până la Timișoara și de la Timișoara am luat mașină, am venit aici la Oradea și avem doar câteva ore și după asta trebuie să ne întoarcem, să plecăm, să revenim la Timișoara, cum ar veni, așa că haideți să facem the most of it. Iar în față este podul Ladislau sau Ferdinand și de asemenea vedem și sinagoga Sion, despre care o să revenim noi în momentele următoare. Oprire, vom urca acum în turnul primăriei ca să vedem priveliștea asupra Pieței Unirii și asupra orașului. Turnul primăriei este una dintre atracțiile principale de vizitat în Oradea. Intrarea aici costă 15 lei de adult și este alcătuit din 4 nivele. Primul turn este punctul în care se află și orologiul din turn și următoarele 3, cele pe care le vom parcurge și noi în momentele următoare, vor fi puncte panoramice asupra orașului și vom merge chiar până în vârf. Haideți să vedeți priveliștea! De asta fac trepte la sală. De asta. Să pot să vorbesc și să urc trepte în același timp ca să vă zic povești. Uite-mă, acum are altă formă față de atunci când am fost. Vino să vezi. Aici suntem la nivelul 3. Deja avem o priveliște extraordinară asupra Oradei. Și continuăm cu trepte. Și am ajuns în turnul primăriei. Este așa cum vă așteptați. Nu cred că o să mă puteți înțelege, dar o să las niște subtitrări cu ceea ce zic. Așa că o să vă las un montaj drăguț cu imaginile pe care le-ai surprins în acest vlog. Oradea, trebuie neapărat să veniți și în Piața Unirii. Piața Unirii este cea mai veche piață și este epicentrul orașului. Aici veți putea să admirați numeroase palate care au fost construite la începutul secolului 20 și care chiar și în ziua de astăzi oferă un spectacol deosebit tuturor vizitatorilor și localnicilor. Nu mulți știu, dar prima mențiune documentară a Oradei datează încă din anul 1113. Piața Unirii și-a dobândit aspectul modern în urma construirii palatelor, ce se pot vedea și astăzi și pot fi admirate de către ceilalți. Primăria Oradei, Palatul Episcopiei Greco-Catolice, Palatul Vulturul Negru și Palatul Moscoviț Adolf și Fii.
În plus, ceea ce se distinge în cadrul Pieței Unirii din Oradea este Biserica cu lună. Atunci când am aflat prima oară că se numește așa, de curiozitate, bineînțeles, m-am uitat să văd de ce se numește cu lună. Nu este ceva specific pentru noi în România să avem biserici care să se numească așa. În mod normal, dacă ar fi să ne luăm după denumirea oficială a bisericii, aceasta este Catedrala Adormirii Maicii Domnului. Dar vorbim despre Biserica cu lună pentru că are, în cadrul turlei sale, are un mecanism unic în Europa și anume, în turla bisericii se află o sferă care are diametrul de 1 metru, este vopsită jumătate aurie, galbenă și jumătate neagră, pentru că aceasta se va roti în funcție de cum se rotește luna în raport cu pământul și va arăta fazele lunii în timp real și este un mecanism, dacă vă vine să credeți, care a fost instalat, realizat din 1783, un mod foarte inovativ și ingenios de a surprinde fazele lunii, mai ales pentru epoca respectivă, pentru secolul XVIII. Oradea este cunoscută și sub denumirea de capitala Art Nouveau, dar în trecut era foarte importantă pentru întreaga Europa. Pentru că, dacă vă vine să credeți, chiar și eu am fost foarte surprinsă când am citit această informație, Oradea a reprezentat la un moment dat, timp de aproape 2 secole, meridianul zero. În sensul în care, în cetatea Oradei, pe care urmează și noi să o vizităm astăzi, se afla o școală de astronomie și inclusiv un observator astronomic care a fost luat ca reper, longitudinea acelui observator astronomic a fost luat drept reper fundamental pentru a-și construi toate hărțile și toate punctele acestea folosite mai ales în navigație. O să vizităm și noi astăzi cetatea Oradei, pentru că este într-adevăr unul dintre cele mai importante locuri pe care ar trebui să le viziteze oricine atunci când trece prin Oradea, chiar și într-o fugă. Și este foarte interesant pentru că dacă ar fi să o privim de sus, cetatea Oradei are o formă pentagonală, ceea ce o diferențiază de celelalte și a conferit o putere strategică de-a lungul timpului pentru a se apăra împotriva dușmanilor. Noi când l-am vizitat acum 3 ani ne-a furat inimile. Ne-am gândit foarte serios dacă să ne mutăm aici și de obicei avem genul acesta de gânduri doar când vizităm un oraș din străinătate. Am scos bani. Ai scos? Da. Acum că ai scos bani, haideți să începem să vizităm. Ce mă bucură cel mai mult este faptul că am decis să venim în Oradea, chiar când se ține festivalul și târgul acesta de Paște, cu ocazia Paștelui. Sunt foarte multe produse, vreau să vă arăt așa acest târg cum arată, dar pe mine m-a cucerit. Văd peste tot urechi de porc, îmi place din nu mai pot. N-am mai văzut niciodată din asta în formă de găină. Am citit pe net faptul că orădenii se respectau încă de pe timpuri, aveau transport în comun, se numeau omnibuze, dacă nu zic prostii, și îi transporta din centru până pe puțin, oricum nu era mult. Dar ideea în sine că aveau transport genul acesta, au fost printre primii din țară care au făcut asta. Și casa mea preferată din centru, Doamne, mi este atât de drag, Palatul Vulturului Negru, și știu că numele este cumva controversat având în vedere culoarea și cât este de frumoasă și de colorată această căsuță, dar totul se datorează acestui loc. Mai precis, este o galerie care imită galeria Vittorio Emanuele al II-lea din Milano și ceea ce se remarcă la această galerie, pe lângă toate detaliile deosebite, este chiar vitraliul cu vulturul negru, de unde și denumirea întregului palat. Acum continuăm plimbarea către Vasilie Alexandrie. Este una dintre arterele principale. Aici este această casă a sticlarului. O să vă las numele pe ecran pentru că este fie neamț, fie maghiar. Și acum este sediu pentru Mesopotamia, realitatea anului 2025, o frumoasă clădire istorică pe care ar trebui să o vedeți măcar, să-i faceți o poză sau să o aveți în minte, pentru că este atât de frumos renovată și decorată, este superbă. Vreau să vă arăt toate părțile Oradei. Arată foarte bine, se vede că este în renovare continuu, dar mai sunt și zone de genul acesta. Și normal, la urma urmei, având în vedere că orașul ăsta datează din anul 1113, mă gândesc că sunt și clădirile foarte vechi. Nu din 1113, sper.
Pot să văd îmbunătățiri care au fost aduse orașului, consistente, chiar s-a investit mult în el. Sinagoga Sion, cea de care tocmai ne îndepărtăm în momentul de față, este dovada și mărturia vie a faptului că aici, în Oradea, erau foarte mari populații de evrei. Există pe lângă sinagoga Sion de aici din centru, mai este și sinagoga ortodoxă și din păcate acești evrei au fost exterminați în masă în cadrul celui de-al doilea război mondial prin faptul că au fost deportați la Auschwitz în anul 1944, peste 3/4 din ce am citit, și a fost absolut o tragedie. Dar aceste sinagogi rămân dovada existenței lor și a faptului că erau atât de importanți în diversitatea culturală, multiculturală a acestui oraș, încă de pe timpuri. Și acum o să ne continuăm plimbarea prin traversarea podului Ferdinand sau Ladislau, care trece peste Crișul repede sau rece? Iarăși am uitat. Repede, ca să ajungem pe calea Republicii. Imediat cum am traversat podul Ferdinand, avem un hotel absolut impresionant, Grand Hotel Astoria, prin aspectul său. Tot așa un fost palat, pentru că Oradea este formată din palate și lângă se află Teatrul de Stat. O altă bijuterie, Casa Poniac, așa frumoase sunt toate. Deci așa arată toată zona. Acum o să ne continuăm plimbarea, după cum v-am zis, pe calea Republicii. Îmi place foarte mult că pe lângă decorul acesta super estetic de pe timpuri, găsești un magazin modern, Orange, un Carrefour, un Dr. Max, Digi. E cumva îmbinarea modernului cu vechiul, așa simt că arată. Bine, ruleta aia nu-mi place deloc cum se vede, asta trebuie să recunosc, dar mai departe tot a fost drăguț. Un basm. Sunt căsuțele din albă ca zăpada, acolo trăiesc piticii, eu m-am convins. Și toată strada este plină, toată calea Republicii este plină de clădiri superbe. Aceasta este doar un exemplu. Și o să ajungem și la clădirea, la palatul meu preferat dintre toate din Oradea, Palatul Moscoviț. Este o alegere destul de comună, multă lume se îndrăgostește de el, probabil și de la culoarea îndrăzneață pe care o are. Palatul Apollo este chiar lângă Palatul Moscoviț și este unul dintre singurele palate care au fost comandate de către instituțiile publice, pentru că celelalte au fost organizate, realizate la comanda privatului, de ingineri, diverse persoane care aveau autoritate, bani și puteau să-și permită genul acesta de palate în Oradea, atât de aproape de centru, pe calea Republicii, care era foarte importantă chiar și atunci. Îmi pare tare rău că am prins așa o vreme rece și ploioasă, mohorâtă și în plus noi am dormit doar 4 ore, oboseala se simte, dar este un oraș superb. Eu cred că ar trebui măcar să ne întoarcem a 3-a oară și să stăm 3 zile cât n-am stat în primele 2 dăți când am venit aici. Ne luăm de aici, arată foarte bine, ne luăm tartă cu prune, tartă cu mere și plăcintă bihoreană cu brânză. Am schimbat decorul și am mers la Cetatea Oradei, am plecat din centru.
Târgul de Paște continuă și aici, în cadrul cetății. Vezi, asta seamănă foarte bine cu statuia pe care am luat-o din Malta. Ne-am luat și niște ciocolată de casă și acum mergem către cetate, către intrare. Este și un muzeu aici, la cetatea din Oradea. Momentan este gol, e 4:30 vinerea. Mă gândesc că în 2 ore o să fie mult mai plin aici. Sunt deja pregătite tarabele. Și am venit să-mi iau și o langoașă de plecare. Că na, nu ne mai întoarcem așa curând în Ardeal. Și unde găsești langoașă mai bună decât la ei? Dacă nu mâncam și un langoș cu brânză, mărar și smântână, nu era experiența completă. Niciodată nu mă dezamăgit un langoș din Ardeal, niciodată. Plecăm și cu plasa plină. Cu tot felul am cam înjumătățit-o, nu ai chiar plină? Da, am luat așa tot felul de chestii. Plăcintă cu prune. Da. Foarte bună. Cheers! Oh my god! Oh my god! Și cam asta a fost vlogul pe ziua de astăzi. Nu a fost foarte mare, nici nu am avut foarte multe ore, vreo 4-5 ore în Oradea. Am fost cumva și mai lipsiți de energia pe care o avem în mod normal. Ați văzut, Andrei nu a făcut nicio glumă pe durata întregului videoclip. Dar pentru că noi nu am apucat să realizăm tot ceea ce ne-am dorit în acest oraș, aș dori măcar să vă ofer acum la final câteva locuri pe care să le treceți voi în itinerariul vostru pentru vacanța voastră, pe care aș fi vrut și eu să le vizitez dacă am fi avut mai mult timp. Și anume, lângă vizitarea Căii Republicii și străzii Vasile Alexandrii, vă recomand să mergeți și către Parcul Libertății. Este un pod foarte frumos acolo, podul intelectualilor, cu o priveliște tare frumoasă asupra clădirilor din centru, cele mai înalte, bineînțeles. Mai este și sinagoga Sion, de care v-am spus, împreună cu sinagoga ortodoxă. Merită vizitate și dacă tot ajungeți la sinagoga ortodoxă, care este super frumoasă, merită să vedeți și Palatul Ullman, să vă uitați puțin la el, pentru că este genul de palat, la fel ca celelalte, care iese în evidență și cu o istorie foarte bogată. Mai avem și complexul baroc, care include 3 clădiri: Palatul Episcopiei Romano-Catolice, Catedrala Romano-Catolică și Șirul Canonicilor, tot așa un loc foarte frumos. Mi-aș fi dorit să mergem să vizităm, dar nu am mai avut timp, dar voi puteți să mergeți și să vizitați. Este puțin mai departe de centru, dar dacă aveți mașină este foarte ușor să vă orientați în oraș. Mai departe, ceea ce vă recomand și nu am reușit nici de data asta și nici data trecută, este să vedeți priveliștea de pe dealul Ciuperca. Cea mai frumoasă este la apus. După cum vedeți, vremea nu a ținut cu noi, așa că nu am fi avut un apus spectaculos, ci unul înnorat, așa cum a fost întreaga zi. Totuși, Oradea rămâne o destinație excepțională pentru România și pentru întreaga lume. Cred că ne aduce cinste și este un oraș chiar de vizitat și de adăugat pe lista voastră. Dacă vă gândiți unde să mai mergeți anul acesta în vacanță, eu cred că Oradea ar fi o opțiune foarte bună. În plus, nu uitați să vă abonați la canalul meu. Urmează vlogul din Timișoara și vlogurile din Malta, care vor fi absolut spectaculoase. Așa că like, subscribe, cum se zice, toate celelalte le știți voi de la ceilalți travel influencer, vlogger și așa mai departe. Vă pup și sper că v-a plăcut. Lăsați-mi în comentarii cum vi s-a părut.